جوان ما شرفانه. Bună, dragilor! Vă salut astăzi, joi, 1 mai. Da, am ales să sărbătoresc 1 mai muncitoresc muncind. Și pe repede înainte, acest videoclip, zic eu pe repede înainte, sper să fie pe repede înainte, My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, fiind celebrul 1 mai muncitoresc, cu ghilimelele de rigoare, am ales să port munca mea, creația mea, primul meu bebeluș, și anume Roshin Baiana de la Haifa Perfumes. Da, logic, este creația mea, bineînțeles că este din categoria vai de viața mea, bineînțeles că l-ador, bineînțeles că am avut grijă să fie bombă, bombiță la capitolul performanțe și așa mai departe, din nou, fiind creația mea. Și da, sunt mândră de el, sunt mândră că vă place, sunt mândră deoarece am citit atâtea și atâtea păreri pozitive și recomandări și așa mai departe. Roshin Baiana pentru mine este total unisex și nu știu de ce, mai ales acum de când a venit vremea caldă, am senzația că strălucește cu adevărat, nu știu, mangoul de aici, bujorul, habar n-am, toată combinația țipă a vreme caldă. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip. Sper eu ca tot astăzi, undeva pe seară, bineînțeles. Și astăzi mă simt ca la școală, deoarece mi-am adus agenda, mi-am adus jurnalul de bord alături, deoarece am de povestit 4 parfumuri. Și vorbesc aici despre, și am scăpat deja mostra din mână, decantul, Initio de la Side Effect. Am aici 2 mostre oficiale și spun 2 pentru că una s-a băut între timp și una am păstrat-o de dragul acestui videoclip. Și în afară de acest parfum am și cele 3 inspirații. Și spun 3 inspirații pentru că eu una cel puțin până în momentul de față doar pe acestea 3 le știu. Și am alături de mine French Avenue, Haifa Perfumes și nu în ultimul rând Paris Corner. Dar înainte de toate, haideți să vă spun ce și cum stă treaba pentru mine și pentru nasul meu în legătură cu Side Effect de la Initio. O să-l pulverizez aici, chiar dacă eu am băut o mostră din aceasta, 1,5 ml care avea, dar pentru mine a fost destul de suficient ca să fac o părere cât de cât. Da. Ei bine, Side Effect de la Initio, nu știu, în opinia mea nu este acel parfum ușor de plăcut, easy rich, versatil și așa mai departe, da? Nu e genul pe care oricine îl poate purta oriunde, oricând și așa mai departe. Pentru mine, nu știu, e un profil olfactiv pe care îl iubesc pentru că îmbină tutun, ceva fin de tot șofran, da? O adiere fină de șofran resimt în Side Effect, ceva vanilie, dar nu știu, e genul acela de vanilie fiind de tot cremoasă, untoasă, aș spune eu. Și are ceva ce mă duce cu gândul către zona Middle Eastern și mai precis, nu știu, pentru mine e ceva ce mă duce cu gândul către acordul de ud dulceag, cum îi spun eu. Este și fiind de tot buzi, da? Se resimte, dar cum să spun eu, cel puțin pentru mine, în accepțiunea mea, în percepția mea, e vorba de acel buzines dulce, ca să spun așa, da? E ca și cum ai avea ceva, ai servi un pahar de rom, iar alături ai și o cremă, o budincă de vanilie, ceva de genul. Dar atenție, când spun treaba aceasta, nu vreau să înțelegeți că are ceva gurmand. Nu, sub nicio formă nu. E genul acela de parfum dark, misterios, sexy. Are, aș putea spune chiar, nu știu, are o parte carnală în el. Are ceva foarte obraznic.
Este mai degrabă genul de parfum, cum să spun eu, pentru clubbing, pentru seri din acelea obraznice și așa mai departe. Adică eu una cel puțin, din nou, disclaimer, trebuia de fapt să spun de la bun început, acest clip de tip versus, logic, este strict în baza percepțiilor mele, strict în baza preferințelor mele, o să vă spun puncte pro și puncte contra și așa mai departe, da? Deci dumneavoastră s-ar putea să, nu știu, să le percepeți altfel, să aveți alte preferințe și așa mai departe, ceea ce este absolut normal și firesc. Bun. Mi-am notat eu aici că este acel dark, boozy, sexy, dar cu acel vibe Middle Eastern. De la prima pulverizare până către dry down-ul final, eu în side effect, exact cum v-am spus și mai devreme, resimt în permanență undeva în fundal un acord de ud, dar genul acela nu ud animalic, nu nimic deranjant, ci mai degrabă, cum să spun eu, acordul acela de ud ambrat, da? Ceva dulceag. Cam asta îmi dă mie la nas. Bun. Ce am mai spus eu aici este fin spicy, dar foarte, foarte fin spicy. Poate, cum îmi place mie să spun, un vârf de cuțit de scorțișoară. Din nou, nu e ceva pregnant, nu e ceva in your face și așa mai departe. Cel puțin eu una, din nou mă repet, așa percep doza aceasta spicy din side effect. Bun, am spus vanilia este prezentă, dar nu este grea, lipicioasă, nimic gurmand, ci este fină. Dar cu toate acestea, nu știu, combinația aceasta de buzines dulce, dar foarte, foarte fin. Nu știu, nu mergeți cu gândul către partea buzii din Angel Share, de exemplu. Nu, este mult mai diminuat buzinesul din side effect. Dar, exact cum vă spuneam, buzinesul acesta vanilat, totodată, combinat cu acordul acela de ud dulceag, trebuie să vă placă parfumurile dulci ca să purtați așa ceva și mai ales trebuie, exact cum am spus, să fiți în zona întunecată a parfumeriei, da? Pentru că în continuare, nu știu, e genul acela de parfum întunecat, misterios, sexy, carnal și așa mai departe. La capitolul performanțe, din ce am înțeles eu și din ce m-am interesat, se pare că side effect de la Initio a fost reformulat, iar aceste mostre oficiale pe pielea mea, da, strict pe pielea mea, au dus undeva la 5-6 ore, între 5 și 6 ore, ca longevitate, da? Deci strict pe piele ca longevitate, undeva la 5-6 ore. Proiecția, am fost ușor dezamăgită, dacă aș putea spune, la modul că e, cel puțin din nou, în accepțiunea mea, da? Chimia cu pielea mea. Proiecția a fost de undeva între o oră și 2 ore, maxim 2 ore, da? Deci maxim 2 ore, iar casiaj mic spre mediu. Nu știu, în opinia mea, îmi place, deci clar, side effect nu este ceva care să spun nu l-aș purta sau așa mai departe. Nu, mie îmi place, este în zona mea de confort și e genul de aromă, nu știu cum să spun, nu l-aș purta neapărat numai în vreme rece, adică într-o seară de vară, side effect, nu știu, pentru mine ar fi ok. Și de ce spun asta? Deoarece, exact cum v-am spus, la partea aceasta de performanțe, nu este genul acela de parfum care să țipe pe tine, să urle, nu, totul este foarte, foarte bine echilibrat și nu deranjează, dacă doriți, da? Deci nu e nimic deranjant, din nou, în opinia mea, în baza preferințelor mele și în baza percepției mele. Dar da, însă, pentru prețul plătit, în opinia mea, din nou, nu este un deal bun. Și punct. Dacă iubiți side effect, cumpărați, nu știu, câte sticle doriți dumneavoastră, poate aveți backup o sticlă, 2, 3 și așa mai departe. Din nou, strict, în, cum să spun eu, în felul în care văd eu lucrurile, da? Raportul calitate-preț nu este ok. În opinia mea. Punct. Nu intru în alte detalii.
Bun, și acum haideți să trecem la cele 3 alternative sau cele 3 parfumuri inspirate din acest ADN olfactiv. Și o să le iau în ordinea în care au venit ele în viața mea, da? Cel mai vechi, și când spun cel mai vechi, am acest parfum de un an de zile, dacă nu mă înșel, nu știu dacă v-am făcut unboxing, dacă v-am făcut, vi-l inserez pe undeva pe aici. Vorbesc despre un extract de parfum de la French Avenue și avem aici After Effect, care, da, vine în această sticlă a la Initio. Te duce, clar, te duce în zona lui side effect. Nici nu știu să-l pulverizez, să nu-l pulverizez. Doamne, hai totuși, de dragul videoclipului și cu riscul de a leșina la final, da, o să-l pulverizez. Bun, atomizorul este wow. Și de ce am dat 3 pulverizări? M-am lăsat dusă de val și gata, s-a terminat. Doamne, are clar are același ADN olfactiv. Deci, cu siguranță e din același film. Doamne, cât de tare e. De ce mă tot strâmb? Este exagerat. Deci nu puternic, nu foarte puternic, este exagerat. Exagerat. Dacă aveți treaba aceasta, nu știu. Eu una personal, vai Doamne, mai mult de, prin absurd, 5 pulverizări și 5 pulverizări cum? În vreme rece, da? Acum, de exemplu, în seriile de vară, hai să zic undeva la maxim 2, prin absurd 3. Dar nu, treaba asta este nucleară. Din nou, din experiența mea, din ceea ce am pățit eu, între ghilimele, purtând acest parfum. Exact cum am spus, are clar același ADN, este din același film, side effect, dar la prima pulverizare se resimte mult mai puternic izul de șofran, da? Față de acordul de șofran din side effect. În side effect ai șofranul acela fin de tot, da? E ceva foarte, foarte diafan, dacă doriți, ceva ușor insesizabil. Însă, After Effect de la French Avenue ai un șofran ceva mai in your face și cu un fin de tot subton de piele naturală, adică este ca și cum ai șofranul acesta la pachet cu ceva piele, un acord de piele. Dar, din nou, nu este genul acela de piele murdară, benzinoasă, uleioasă și așa mai departe. Nu e ceva care să fie deranjant, cel puțin în opinia mea. Izul acesta de șofran mi-am notat eu că după între 15 și 20 de minute se temperează încet, încet. Însă, dacă side effect este acel domn, hai să spunem, vă ilustrez ceva ca să înțelegeți ceea ce se întâmplă. Side effect, gândiți-vă că este un domn undeva la vârsta de 50 de ani, un domn care a avut bani de mic, un domn de familie, cum se spune, și așa mai departe. Ei bine, domnul acesta și-a trăit toate etapele vieții la momentul respectiv, la momentul potrivit, iar acum, la vârsta de 50 de ani, are alura aceea, dacă doriți, de domn bine, domn cu bani, dar potolit, pentru că are o vârstă și așa mai departe. After Effect de la French Avenue, gândiți-vă că este fix fiul acestui domn și da, tată-fiu, deci extrem de asemănătoare, doar că este acel fiu rebel, undeva la vârsta de între 18 și 20 de ani, care abia acum vrea să experimenteze din toate și așa mai departe. Ceea ce vreau eu să spun prin treaba aceasta, categoric, aceste două parfumuri sunt extrem, și accentuez, extrem de asemănătoare. Extrem de asemănătoare. După primele 25 de minute, după ce pulverizez After Effect de la French Avenue pe pielea mea,
Și de fapt cam de acum începe. Dar nu, după acele 25 de minute, ca să fie ceva fix bătut în cuie, nu știu, diferențele sunt foarte, foarte fine. Foarte fine. Nu știu ce au făcut cei de la French Avenue, însă au făcut foarte, foarte bine. Însă, la prima pulverizare, acest parfum a avut un fin de tot sintetic. A avut nevoie, dacă mi-aduc eu aminte, undeva între o săptămână, două, maxim 2 săptămâni, să fie lăsat pe dreapta, să se așeze, să se matureze, macereze, oxideze și așa mai departe, da? Dar nu regret absolut nimic, nu. În momentul de față, exact cum v-am spus. Da, cu siguranță îmi poate înlocui aroma lui Side Effect, doar că mai puține pulverizări și un pic de răbdare să se tempereze izul acela de șofran. Exact cum v-am spus, dacă ar fi să vă dau un procent, mai bine de 95% le găsesc eu asemănătoare. Mai bine de 95%. La capitolul performanțe fiind un extract de parfum, undeva longevitatea pe piele, pe piele longevitatea aproximativ 9 ore, proiecție foarte puternică, agresivă aș putea spune în primele 3 ore, iar casiaj mediu. Cu siguranță, nu știu, în opinia mea, dacă ar fi să mă uit și la celelalte inspirații, cu toate că, din nou, nu vă pot face un clasament, adică fiecare din aceste 3 parfumuri, o să vedeți și la celelalte 2, au acel ceva care mă face să le iubesc până la urma urmei. Nu vă pot spune acesta este locul 1, 2, 3 și așa mai departe. Eu vin și vă spun strict experiența mea, cât de asemănătoare, care sunt punctele asemănătoare și care sunt punctele prin care se diferențiază aceste parfumuri. Dar varianta French Avenue, nu știu, ori datorită acordului acestuia de șofran, o idee mai in your face, mi se pare că înclină ușor masculin. Da? Dar din nou, eu ca iubitoare de parfumuri, am și parfumuri bărbătești pe care le port cu drag, este ok pentru mine. Categoric pentru mine nu mă deranjează. Dar dacă sunteți doamne sau domnișoare și ați testat Side Effect și v-a plăcut, înainte de toate, luați o mostră sau un decant din acest parfum inspirat de la French Avenue și anume After Effect. Exact cum v-am spus, este din aceeași familie, doar că tind eu să cred, din nou, poate greșesc eu, poate e cu totul altceva acolo, dar în baza nasului meu, acordul de șofran de aici îl face să încline ușor masculin. Bun, trebuie să beau un pic de apă pentru că nu știu cât se vede pe fața mea, dar mi-a cam dat daună, mai ales că eu filmez în spațiu închis, deoarece chiar dacă astăzi este 1 mai, vis-a-vis de mine se lucrează cu drag și spor și nu vreți să auziți picamăre și așa mai departe. Dar da, cred că era mult mai ok dacă lăsam eu parfumul acesta la final. Bun. Următorul, am cod, n-am cod. Știu doar că la insulițele Haifa Perfumes, vă las aici lista cu locații, vă reamintesc și faptul că și-au redeschis din nou site-ul, da? Pe site nu este momentan, dar la insulițe găsiți reinterpretarea celor de la Haifa Perfumes pentru Side Effect. Și, Doamne, deci, dacă nu leșin eu până la finalul videoclipului, e treabă bună. Același atomizor, un atomizor ok și aroma, da. Care e treaba cu acest parfum? Am dat eu 3 pulverizări, dar aia e. Cum să spun eu? La prima pulverizare, în momentul în care îl pulverizezi pentru prima dată, îți lasă senzația de, adică te duce clar în filmul Side Effect de la Initio,
să nu mai ții mostra în mână, te duce clar în acest film, doar că ai senzația că e varianta aceea mai potolită, mai domolită. Însă, gata, începem. Cum să spun eu, e genul acela de parfum care, exact cum v-am spus, la prima pulverizare ai tendința să, nu știu, să miroși și să spui ce e asta, că nu miroase a nimic, însă, în maxim 2 minute, hai să spun 3, pur și simplu te lovește. Și când spun treaba asta, da, te lovește izul de side effect, doar că acordul acela de ud, izul acela care mă duce cu gândul către zona Middle Eastern, întâlnit în side effect, în varianta celor de la Haifa, mi se pare mult mai domolit, mult mai netted, dacă doriți, mult mai echilibrat. Din nou, acordul de șofran aici este mult mai temperat, mult mai ușor de acceptat, dacă doriți. Și față de celelalte două inspirații și față de OG, reinterpretarea Haifa Perfumes mi se pare ușor mai lemnoasă. Nu știu, are ceva, mai ales către dry down-ul final, care îmi lasă senzația aceasta. Îl percep ușor mai lemnos. Am spus un șofran mai domolit, păstrează cu siguranță același ADN, da, am spus și treaba aceasta. Ce am mai spus eu este buzi vanilat fix unisex. Reinterpretarea celor de la Haifa Perfumes față de, dacă doriți, ca o comparație cu varianta French Avenue, mi se pare fix pe linia de mijloc. Dacă la acesta v-am spus că am senzația că înclină ușor masculin datorită acelui acord de șofran mai cu zvâc, ei bine, aici nu. Aici totul este lean, este netted, este ușor de purtat, dacă doriți. Din nou, dacă reinterpretarea celor de la French Avenue pur și simplu, nu știu, e genul de parfum, și vorbesc acum de acesta, exact cum v-am mai spus eu în alte videoclipuri, dacă nu știi să-l porți sau dacă nu-l porți cu grijă, te poartă el pe tine. Deci e bombă nucleară și este atât de puternic încât poate cauza anosmie. Din nou, eu cel puțin când îl pulverizez, evit zona aceasta, da? Pentru că dacă pulverizezi aici, parfumul pur și simplu îți vine mult mai repede în nas, mai pe românește. Nu pulverizez în zona aceasta pentru că am făcut-o odată și mi-a dat anosmie. Nu îl mai simțeam, pur și simplu. După, hai să zic, maxim o oră. Dacă acesta face gălăgie și urlă și întâi intră parfumul într-o încăpere și abia apoi apar tu, e bine, varianta Haifa este mai lină, mai netedă, dacă doriți. Îmi pot permite să spun faptul că are calitatea, între ghilimele, a OG-ului fix din acest punct de vedere. Adică, exact cum v-am spus, nu este gălăgios, nu țipă pe tine. Nu știu cum să vă explic mai bine, dată sper să mă înțelegeți. Este foarte netted. La capitolul performanțe, longevitate pe piele, din nou, aproximativ 9 ore, proiecție în primele 2 ore, e drept, mai scăzută cu o oră față de varianta French Avenue, iar casiaj este unul mediu. Dar i-am dat și lui, acum se vede mai bine, ceva daună, nu știu, nu e nimic deranjant. Chiar nu e. Bine, acum eu vin și vă spun nu e nimic deranjant, că până la urma urmei pentru mine nu e nimic deranjant nici în side effect și de altfel nici în variantele inspirate. Dar dacă dumneavoastră sunteți doamne sau domnișoare și sunteți fierte pe gurmande sau sunteți domni și sunteți fierți doar pe zona blue a parfumurilor, o să vă ia capul de la oricare din aceste parfumuri. Bun, și ultimul, dar nu cel din urmă, am aici Farah de la Paris Corner, care, da, din nou, o sticluță care te poate duce cu gândul către Initio și, da, o sticluță care seamănă cu French Avenue.
Și dacă vă uitați așa, nu știu, mie una cel puțin senzația asta mi-a lăsat-o și până la urmă sucul în sine sau mirosul mi-a confirmat-o. Mie mi se pare că aceasta este o sticlă ușor oarecum masculină, pe când aceasta este o sticlă ușor mai feminină. Și o să înțelegeți imediat de ce. Fara de la Paris Corner este catalogat, este marketat mai degrabă ca fiind tot un extract de parfum, atomizor presurizat. Este tot un extract de parfum, precum varianta celor de la French Avenue. Singurul EDP, și-am dat prea mult din Fara, Doamne. Singurul EDP fiind varianta celor de la Haifa Perfumes, inclusiv EDP, da. Varianta Initio tot în concentrație EDP vine. Bun. Fara de la Paris Corner. Da. Este, din nou, ce să vedeți, surpriză, nu? Este asemănător cu Side Effect de la Initio. Doar că, există un doar că aici. Acordul de vanilie din Fara mi se pare ușor mai oriental, ușor mai in your face. Fara aș putea spune că este mai dulce, dacă doriți, dar dulcele acela vanilat. Și din nou fac o paranteză, nimic gurmand. Da? Nu vă gândiți la nimic gurmand. Nu are de-a face cu zona gurmandă, cel puțin pentru mine și pentru nasul meu. Farah de la Paris Corner este mai dulce vanilat decât Initio, decât French Avenue și decât Haifa. Da? Este cea mai dulce inspirație, dacă doriți. Din nou, dulce vanilat. Șofranul de aici este foarte, foarte fin. Din nou, este izul acela de șofran fără subton de piele naturală, precum varianta French Avenue, dar totodată este mult mai fin decât acordul de șofran din Initio. Ce regăsesc eu foarte, foarte bine aici, față de celelalte două inspirații, și anume French Avenue și Haifa, în Fara de la Paris Corner, izul acela, vârful acela de cuțit de scorțișoară este mult mai bine redat. Da? Deci din toate inspirațiile, varianta Paris Corner reușește să capteze, dacă doriți, inclusiv vârful acela de cuțit de scorțișoară, inclusiv doza aceea fină spicy. Ce am mai spus eu aici? Este o idee mai slab lemnos decât varianta Initio și are ceva, nu știu, în Initio, către dry down-ul final, prinde o parte, nu știu, capătă un iz dulce, siropos, dar întunecat totodată, da? E ceva fin de tot lipicios, un dulce fin lipicios, dacă doriți, dar din nou, o să sune ciudat, o să mă înjurați după ce vedeți acest videoclip, că vă fac creierii praf, însă, chiar dacă spun dulce, siropos, din nou, nu mergeți cu gândul către ceva gurmand. Ei bine, din nou, varianta celor de la Paris Corner reușește să surprindă către dry down-ul final izul acela siropos dark al OG-ului. Da? Dar, pentru faptul că, nu știu, este mai dulce vanilat față de celelalte inspirații, eu una aș cataloga acest parfum înclinat către latura feminină. Din nou, dacă sunteți doamne sau domnișoare și ați testat Side Effect de la Initio, comandați o mostră sau un decant din acest parfum de la Paris Corner și anume Fara. Bine, parfum, extract de parfum. Am uitat să spun, acestea două sunt disponibile pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde Roche25 va aduce un discount de 10% inclusiv pentru mostre sau decanturi, iar varianta Haifa Perfumes, logic, la insulițele sau magazinele fizice Haifa Perfumes sau pe site nu am văzut, nu știu.
Oricum, o să vă las în bara de descrieri. Dacă găsesc pe site, o să vă las linkul pentru varianta Haifa Perfumes. Dacă nu, o să vă las linkul pentru site și linkuri pentru aceste două parfumuri. Ce nu v-am spus eu la Farah, performanțele. Pe pielea mea, undeva în jur de 8-9 ore, cu aproximație, longevitate. Proiecția 2 ore, siajul mediu. Dar exact cum v-am spus. Da. Este mai un side effect mai feminin, dacă doriți. Iar aici avem un side effect ușor mai masculin. Iar Haifa Perfumes este un side effect, exact cum v-am spus, fără partea aceea. Mii de scuze, dar ca de obicei a trebuit să sune telefonul, că de ce nu. Rămăsesem la varianta celor de la Haifa Perfumes, care este, cum să spun eu, ușor mai lemnoasă față de celelalte și totodată, pe măsură ce se dezvoltă, tutunul de aici devine ușor mai pronunțat. Da? Aceasta mi se pare fix pe linia unisex, pe când în legătură cu acestea două v-am spus, French Avenue înclină ușor masculin, Paris Corner înclină ușor feminin. Dacă ați reușit, 30 de minute în sfârșit, un clip mai scurt, ceva mai scurt. Dacă ați reușit să rămâneți alături de mine până în momentul de față, Doamne, deci începe să mă ia capul. E haos aici la capitolul miros, plus că de pe pielea mea, că am pulverizat, bubuie toate trei și așa mai departe. Nu faceți ceea ce am făcut eu. Înainte și înainte de toate, din nou, side effect nu este un parfum pentru oricine și nu spun asta zeflemitor sau așa mai departe. Nu. Întotdeauna, indiferent despre orice parfum e vorba, testați înainte să îl cumpărați full size. Mergeți și testați în Obsentum parfumul celor de la Initio și apoi la insulițele Haifa, varianta lor, și mostre sau decanturi de pe Dubai Collection pentru acestea două. Exact cum v-am spus, nu pot alege un preferat din aceste trei parfumuri. Deja nu mai pot să mai vorbesc. Bun. Mai bine închid. Da, chiar mi-am luat daună în acest videoclip. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până la final. O să vă las linkurile în bara de descrieri. Nu uitați de Roche25 pentru 10% discount pentru oricare produs de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând de arabianset.net. Dacă le-ați testat, dacă le aveți, lăsați-mi și mie experiența dumneavoastră în legătură cu ele în secțiunea comentarii. Până data viitoare, vă pup, vă îmbrățișez și să aveți zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان ما شرف عمل